Este cu atât mai important pentru noi că încă o dată un astfel de eveniment, la un an după ce finanțarea pe care am avut-o din partea guvernului american s-a încheiat, și asta n-ar fi fost posibil fără sprijinul unor parteneri puternici și cu care noi dorim și sperăm să colaborăm mult timp de aici înainte. Este vorba de Fundația Vodafone România, care a sponsorizat acest eveniment. Și de Fundația Marius Ivan, care sprijină toate activitățile noastre, atât competițiile interne, cât și participarea la competițiile internaționale. Datorită dumnealor, putem să sprijinim partenerii noștri, școlile speciale, organizațiile neguvernamentale, să organizeze acolo, la nivel local, un eveniment, pentru că Special Olympics este o mișcare de masă și miile de sportivi din toată țara se pot bucura acolo la ei acasă, ca și aici la evenimentele naționale.